Mează. Nu am apăsat pe nici. E, mi-a apăsat pe ăla de... Na, bine, tu nu ești de vină. Ce fac cu ăla, Lili? Aruncă-l! Bă, Cristi, cum te simți, bă? Hero! Nu lăsa. Stai că încă nu l-a pierdut. Mușcălui? Bă, nu se vede, e prea întuneric, e murdară apa. Da, mă, că ea nu scoate, știi cum scoate. Hai, mi-a mișcat mâna. Poți să mă culc acum. Poți să te pui la somn. Ăsta foto și... Îi scot și îi aruncă, nu? Apoi și eu tot așa-i fac. Dacă îi prinde Paul, că n-am drăgu. Scoți și pe aia și o duci cu barca până la tope. Da, mă, că Paul... Stai, Dorina, să mă bag eu un pic așa. Ăștia le pune până în fund, acolo. Ai, pisici, mă, te dă-ți în țar, băga mea. Nu mi-a tras, mă. Am și eu, mă, dar n-am apucat să-mi dau. Tragă în pulă, nu în papir, nu în pulă. Ce e așa? Adela, Da. ciocanul. Da, ciocanul! Ciocanul Adela! Ciocanul. Unde? N-ai un ciocan, ce-ți mai trebuie? Ce mi-a zis tu? Că dacă prinde somnul să-i dau 2-3 ciocane în cap. Altura! Dă-i cu heraltura! Cohealtura! Băi, bagă ăsta în cap. Nu, bă, Hâța, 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 hâța. îi bă că e mare, bă. 1,70 Hai, m, Dorina. 2 metri. Ce dracu, păi nu, o prins oanciu și noi nu prindem de ea de 7 metri. Bă, scoate-l întâi afară, bă, nu da din gură, că e mic. Ce mare, bă. Păi. Oi, ce mare! Oi! Ce dracu, mă, te-o prins puieți, bă! Băi, vai, Ce oricum. nu mă mai bag în apă, că nu m-am pâzgă. Nu pula mea pe mală! Haide, hai filmează și dă drumul. Vine o să trag afară acolo. Trage, mă, au bag de înapoi, spate. Bă, nu firul, bă! Oi, ce mare e! Are vreo 2 metri, 2 metri și 20. Oi, ce mustăți are, ăsta e primul pește al lui 2 metri Cristi. și 11 are. Are, vino să vezi ce mare e, ce lat e. Hai să vezi, ia uite aici, așa. Pe cameră e mare, nu? Metaj, mă. Păi poză! Păi poză! Păi din partea aia, mă! Să vadă lumea doba! Ia arată zâmbetul ăla, bă, ha, ha, ha. Scosă primul, bravo! Vreau și o poză cu el. Dar tu să nu... Bă, dacă e și mic. Bagă-i degetul în fund. Ia uite ce mai rămas la mine. Hai, fă repede! Uite-te încoace. Gata? Stai, da. Pe scăricioasă. Îl arunci? Să fac Așa, bă, că-i puiet, bă, că dacă era mai mare, mai ziceam. Ui, un om deștept care gândește. Dă drumul la puiet să plece. Acum te mușc. Lasă-l mă, să duce. Ia uite, bă, ce mi-au golit acele alea la care te-au tras. Bă, Paul, fă ceva cu